By the Arch-Illager's decree, all free folk are now enemies of the Illager Empire. Somewhere in these woods, a caravan is transporting villager prisoners to labor in far-off lands. Find the caravan and stop the Illagers, or there's no telling what dreadful doom will befall our villager friends. Aveam microfonul oprit, am vorbit în acest timp, mă rog. Nu asta contează, deci toate astea o să se întâmple pe canalul secundar. Mâine facem live, episodul 3, ok, bine. Am luat prima poțiune de strength, apoi TNT-ul. Și trebuie să salvăm o caravană. Dacă știți engleză, probabil l-ați tradus cât timp eu vorbeam, neștiind că microfonul mi-a oprit. Mă rog, asta. Și în episodul ăsta o să facem numai prima misiune. O iau și pe aici, pentru că știu că pe aici sunt și chestii ascunse. Pardon. Și cu cât sunt mai multe chestii ascunse, cu atât e mai bine, pentru că faci rost de chestii mai bune. Asta e toată logica. Și facem rost și de emeralde între timp. Uite, vedeți? Uite, aici este un cave. Aici este un cave. O chestie secretă. Pe după nu mai este nicio chestie secretă, nu mai este nicio chestie secretă, bine. Trebuie să fiu tot timpul atent, nu se poate altfel. New location. Și aici am făcut rost de o nouă misiune. Creepy Crypt o să fie misiunea respectivă. Ok, și avem un set de aur care ne dă prima noastră armură din jocul acesta, armura de lup, care are nivel 6, îmi dă în plus 17 viață. Bun. Deci prima armură este armura de lup. Hai să ne distrăm mult pe aici. Presupun că o să fie destul de easy.
Nu mă presupun, e sigur. Uite, tocmai am făcut rost de o sabie mai bună. Dar cum am făcut rost de o sabie mai bună? Pentru că am bătut mobi. Uite, vezi, e o sabie mult mai bună. Asta dădea maxim 16 damage, asta o să dea mai mult, o să dea 22 și uite că vreau să pun dinamo. Ce face dinamo? Dinamo înseamnă că eu de câte ori mă rotesc, de atâtea ori o să dau mai mult damage. Uite, acum am dat 46. Acum am dat 25. Pe aici mai este altceva? Nu mai este altceva. Nu mai rotesc o dată. Asta înseamnă că o să dau și mai mult damage. Dinamo este foarte bun dacă vreau să mă bat cu boss. Uite, am dat 41 damage. Acum am dat 25. Iar tot așa. Dinamo este un foarte bun enchant, așa. Și uite că putem să punem un enchant și pe armură, încă nu. Și pe arc. Și punem ricochet, pentru că ricochet iară este un enchant foarte bun care o să ajute foarte mult. Și noi ieșim în același loc și ne continuăm misiunea, dar am făcut un ocol și am mai făcut rost și de încă o misiune în plus. Și de o poțiune. Oricum trebuie să iau în partea asta așa. Avem și primul creeper. Oricum misiunea se numește Creeper Creep. Și acum o să ne trească să ne batem cu creeper. Pentru că na, creeperii până la urmă dau mult damage. Și facem rost de armură, ceva poțiuni și săgeți. Să vedem ce armură am luat. O armură foarte slabă, care ne dă în plus doar o inimioară și cam atât. Schimba asta ne dă 17, totuși eu păstrez armurile pentru că la un moment dat o să le putem upgrada și o să ne ajute. Ok, aici avem primul villager. Asta înseamnă că noi o să ne putem cumpăra armuri, arme, chestii noi când ajungem în lobby. Înapoi în lobby. Acum în zona asta, nu știu, se mișcă, pur și simplu mai lagat, întotdeauna se mișcă mai lagat. Desigur, cum am zis și în primul episod, o să încerc să rezolv chestia asta. Unde ți le dă stun-urilor? Și este destul de bună. Eu am momentan un longbow. Longbow-ul nu dă foarte mult damage, longbow-ul dă destul de puțin damage. Dar eu întotdeauna prefer un powerbow. Pentru că powerbow-ul dă foarte mult damage și ajută foarte mult. Apropo, dinamul ăsta este pe sabie, o să dau mai mult damage cu sabia. What? Uite, îi dau one shot lui ăsta. Nu îi dau chiar one shot, dar 50 damage nu i-am dat. Nu o să pot omorî chiar toți mobii dacă vreau să și poste videoclipul ăsta. Așa că o să omor mare parte dintre ei, ok? Ce este aici? Trebuie să iau așa pe deasupra. Momentan avem foarte multe săgeți care o să ajute foarte mult.
Pentru că arcul este esențial în jocul ăsta. Dacă nu ai arc, mori. E efectiv esențial arcul în jocul ăsta. Bun. Acum, cred că cam pe aici o să avem primul boss, așa, pe lângă o grămadă de păianjeni. Avem aici checkpoint-ul cu ceva emeralde, din câte văd. Ok. Am uitat numai pentru o secundă să văd cât e ora. Omorâm o mare parte de păianjeni, pentru că mie nu-mi plac păianjenii. Așa, bun. Ia. Cum îi omorâm pe toți și bine, am picat în clasă. Da. Aici nimic, adică... Că sunt momente în care există chesturi. Uite, de exemplu, aici. Ok, nu. Dar sunt momente în care se spawnează chesturi și... Este... Uite, pentru că avem un porc. Nu te cred. Nu cred. Ok, ok. Armura asta este mult mai bună, este armură de vulpe care ne dă 23 de viață în plus. Are o șansă să nu luăm damage. Ok. Foarte interesantă și eu prima dată când am jucat am primit armura asta și jur că nu o să mai fac ce am făcut cu armura aia. Adică am vândut-o. Pentru că eu țin foarte mult la vulpi și nu mai vreau să o vând din nou, pentru că e destul de rară. Bun, acum chiar pe final trebuie să ne batem toți acești pillageri. Că pentru mine toți pillageri. Adică nu știu dacă să-i hai, că îi bat pe toți. Ăștia pe care îi vedem cu turban sunt enchanteri. Feeling lost? Nu mă simt pierdut. Dar ăștia pe care îi vedem cu turbani sunt enchanteri. Enchanterii enchantează mobii cu diferite enchanteri. Dacă voi fi nevoit să opresc videoclipul fix aici ca să-l postez, atunci așa o să fiu. Eu ignor pe ăștia ca să pot să apuc să fac tot videoclipul, știi? Ok, pentru o secundă am avut senzația că aici o să fie un boss battle. Aici chiar o să fie un boss battle. Ok. Uite, avem primul topor. Feeling lost? Nu mă simt pierdut, sincer. Mulțumesc! Și pot să zic că am terminat. These villages are free from the clasp of the Illagers, all thanks to you. Hai, downloadează-te odată ca să pot să postez. Deci am putut să vedem ce artefacte avem în plus și... Tasty Bone. Tasty Bone, asta înseamnă că eu o să pot să am un câine. Toporul dă 20 damage și cam atât. Spin attack move. Asta de 22 este mai bună, totuși păstrăm.
Avem Village Mansion plus încă vreo 50 de emeralde fix aici. Village Mansion de la care putem cumpăra chestii. Uite, de exemplu, noi avem aici un Battle Staff. Văd că nu prea are chestii foarte bune, o să-i fac un mic restock. Da, 18 viață. Asta este o chestie din End, apropo. Mai facem un mic restock și cam atât. Văd că nu mai sunt chestii. Ne vedem data viitoare ca să pot posta videoclipul. Pa!